Dragilor, bun venit! Bun venit în magazinul de fier forjat Sendone de la Râmnicu Sărat. Aici, acum 15 ani, am înființat această companie și am început să vindem elemente din fier forjat. Piese din fier forjat pentru garduri, porți, pentru orice lucrare din fier forjat. În 2007, în luna iunie, am dat startul acestui concept și toți cei care vreau să-și facă garduri și porți puteau să vină să-și cumpere piesele și să le facă în regim propriu. Așa ar fi costat la jumătate de preț față de orice altă ofertă. Dar, din comoditate, din faptul că în 2007 și 2008 deja era apogeul construcțiilor, prețurile erau foarte sus și oamenii aveau bani, le era mai simplu să se ducă la un atelier sau la o firmă să facă gardul sau poarta cu totul. Dar a venit criza în 2008. Oamenii au început să aibă grijă de banii lor. Și cea mai bună variantă pentru porți și garduri la momentul respectiv a fost să vii să-ți cumperi piesele și să-ți faci lucrarea ta. Așa ieșeai la jumătate de preț față de o firmă care avea angajați și care ar fi cumpărat aceste piese de la noi și să le facă ei. Așadar, ce vreau să subliniez este că de 15 ani Sendone a crescut și a avut o creștere sănătoasă, iar totul a început pe timp de criză. În momentul când criza a venit și oamenii au fost mai atenți cu banii lor, au găsit alternative față de un produs finit. Ei bine, după 15 ani lansăm un nou brand și astăzi vă prezentăm conceptul Fast Metal. Salutare, dragilor! Astăzi este o zi mare, deși de 15 ani vindem fier forjat și suntem cunoscuți mai în toată țara. Sendone astăzi inovează și vine cu o nouă veste pentru voi. Avem în premieră lansarea oficială a site-ului fastmetal.ro. Este vorba de un nou brand, o nouă perspectivă. Ce face și ce problemă rezolvă această soluție? Fast Metal o să vă rezolve problema specialiștilor care vin și vă fac anumite piese prin curte. Gen, vrei să-ți faci un padoc pentru cățel, noi rezolvăm problema. Vrei să-ți faci un balansoar, noi rezolvăm problema. Vrei să-ți faci un foișor sau o boltă, sau o seră, sau o pergolă, sau un garaj. Noi avem o soluție pe care clientul o montează fără sudură. Atenție! Nu ai nevoie de niciun specialist în curte ca să vină să sudeze piesele de care tu ai nevoie ca să-ți faci o seră sau o pergolă unde să-ți protejezi mașina. Așadar, Fast Metal vine cu multe dintre nevoile noastre de zi cu zi, vine și rezolvă o problemă generală de lipsa meseriașilor, de lipsa forței de muncă și am găsit această inovație pe care dumneavoastră o puteți monta cu copiii, o puteți monta cu soția, de ce nu, sau cu prietenii. La o friptură montați o pergolă sau un foișor. Sunt sigur că o să vă placă foarte tare, pentru că pe site ele sunt prezentate în cel mai mic detaliu. Dar noi am făcut acest video tocmai pentru ca fiecare dintre voi să vadă la cald soluțiile pe care noi le oferim.